Cum rămâne după o mașină de câmp sau o mașină pe tambur, marginea la un parchet care urmează să fie restaurat. Deci, unde încape mașina, având în vedere că pe o latură, pe partea dreaptă, șlefuiește 20 de centimetri, atâta este lățimea bandei, aici, că am putut intra în direcția aia, mașina era cu fața încolo, totuși a rămas undeva la aproape 8-10 cm o fâșie pentru care trebuie ori o mașină de margine, ori acolo nu mi-a încăput, acolo am șlefuit așa și acolo este o margine de aproximativ 80 cm și aici unde n-a încăput 30-40, ceea ce trebuie luat cu o mașină de margini sau cu un șlefuitor orbital.